Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Hai să vedem mesaje. Bun, a început citirea. La baza pachetului avem arcana majoră Luna și îndrăgostiții. O legătură cu zodia Gemeni, zodia Pești. Multă confuzie în dragoste. Ce văd aici? Am multă confuzie într-o alegere pe care o ai de făcut. Este o alegere între minte și inimă, însă eu simt foarte multă teamă. Pentru unii mai văd și o posibilă întâlnire de dragoste la o vreme de seară sau o discuție cu cineva pe care o puteți avea la o vreme de seară. Simt multă confuzie privind dragostea, că și cum nu știi ce vrea persoana aia, te vrea, nu te vrea, vrea să fiți prieteni, vrea să fiți împreună, vrea ceva serios, nu vrea ceva serios. Pe de altă parte, mai văd aici și pe cineva care nu prea are intenții atât de bune. Da? Poate e cineva căruia pur și simplu este teamă de ideea de dragoste și atunci nu acționează ca atare. Dar ce mai văd aici cu Luna, poate să fie și o perioadă în care emoțiile din viața ta sunt foarte, foarte intense. Hai să vedem în plan personal. Avem treiul de cupe, o bucurie mică, o întâlnire cu un grup mai mic de oameni, fie o întâlnire în casa ta, fie te întâlnești cu niște prieteni undeva în oraș. Treiul de cupe, bineînțeles, poate să reprezinte și o primă realizare, o primă victorie. Dar tot treiul ăsta de cupe poate să fie aici și o mică petrecere, da? Și o mică petrecere. Puterea, o legătură cu zodia Leu, o provocare care apare fie în casa ta, fie în cercul de prieteni, fie în relația de iubire, dar pentru unii mai simt aici o oarecare provocare care poate să apară la o zi de sărbătoare, la o zi sfântă sau la o zi mare. Poate pentru unii dintre voi discutăm și despre ideea de gelozie, dar cu puterea aici eu mă gândesc că e vorba de o perioadă în care vi se cere să dați dovadă de răbdare, de iubire, de toleranță, de înțelepciune. Hai să vedem ce spune și tarotul pentru voi. Treiul de cupe, da? Avem 5 de monede. Poate să fie vorba și despre faptul că, uite, cineva se simte puțin rău. Poate să fie o problemă de sănătate a cuiva sau o problemă financiară. 9 de cupe, 5 de cupe. Cineva care regretă ideea de singurătate, ideea de boală, ideea de sărăcie. Este o persoană aici care se simte singură, dar și o persoană care e pur și simplu foarte, foarte emoțională din fire. Hai să vedem puterea ce spune. Ok, și avem așa, 2 de spade, pajul de monede. Cineva care evită să comunice. Da? Poate să fie vorba și despre o problemă de comunicare aici care este. Da? Mai văd aici și un personaj mai tânăr sau un personaj care studiază. Poate să fie și o persoană care e provocată. Mai vreau un mesaj. Cavalerul de bâte, pajul de bâte. O persoană foarte entuziasmată, foarte energică. Poate e cineva care are chef de o petrecere sau cineva care are chef de o întâlnire. Este o persoană care se grăbește foarte mult, dar în același timp este o persoană mereu cu zâmbetul pe buze. Și de aici poate să apară provocare. Cineva care nu cunoaște foarte bine ceva anume. Hai să vedem în continuare. Avem 2 de spade. Deci ești într-un moment în care nu comunici foarte mult, te concentrezi foarte mult aici pe partea de bani, te concentrezi foarte mult pe valorile tale, te concentrezi foarte mult pe ideea aceasta de finanțe, de ce nu. Poate să fie și o alegere pe care o ai de făcut din punct de vedere profesional, iar apoi avem 6 de bâte, o victorie pentru tine, o realizare. Poate pentru casa, pentru profesia ta, da? Uite, poate să fie și o avansare pe care o primești sau o veste pozitivă în legătură cu un proiect, în legătură cu ceva ce vrei să faci.
Hai să vedem despre ce este vorba. Hai să vedem 2 de spade ce spune. Și avem 6 de spade. Deci poate să fie și că nu vrei să comunici foarte multe în legătură cu o călătorie. Da? Mai văd aici și faptul că te gândești la o schimbare profesională, doar că nu e ca și cum o ții pentru tine. Uite, e ceva ce are legătură cu economiile tale, cu banii tăi, e ceva ce are legătură cu trecutul tău. Și avem 5 de spade, 8 de bâte. Da? E vorba de aici o victorie care are legătură cu un compromis în care ai fost pus sau pusă. Poate să fie și o veste fulger care apare și care ține de bani, da? Sau care ține de o petrecere. Șapte de cupe, luna. O legătură cu zodia pește avem aici. O bucurie foarte mare pe care eu o văd. Doar că e ca și cum are legătură cu ceva necunoscut ție. Pentru că văd și o oarecare teamă în același timp. Pentru unii aici v-aș sfătui să fiți puțin atenți pe anumite oportunități care apar. Da? Mai vreau un mesaj. 6 de cupe, da? O relație foarte interesantă pe care o ai cu un copil, cu o persoană dragă ție. Poate să fie de asemenea și ceva legat de un suflet pereche sau de trecutul tău. Mai vreau un mesaj. Spânzuratul, uite, o legătură cu zodia pești. Aici poate să fie și un sacrificiu pe care cineva îl face. Unii e ca și cum e nevoie să sacrificați ceva din punct de vedere personal ca să vă salvați partea profesională. Da? Văd aici un fel de pauză, da? Pe care ți-o poți lua. Șapte de spade, da? Deci e și un fel de dezamăgire aici. Cineva se simte dezamăgit, cineva se simte lăsat deoparte. Dar totuși ce văd eu este o împlinire pentru tine. Uite, poate să fie o veste oficială care agită spiritele, dar care pentru tine este cu foarte mare împlinire. Ce o să te mire, da? Care e surpriza? Avem 10 de spade, regele de monede. O conexiune cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Ce o să te surprindă pe tine are legătură cu un sfârșit care ține de acest bărbat. E un bărbat matur pe care te poți baza. Este vorba despre o persoană stabilă financiar, dar în același timp văd aici și un bărbat care este mai încăpățânat, mai înrădăcinat așa în propriile convingeri. Omul ăsta nu e foarte deschis la schimbări. Ia să vedem noi ce e cu acele 10 de spade. 9 de bâte, da? Surpriza, uite, o persoană aici care se simte temătoare, obosită. Cineva care simte că nu mai poate să mai ducă un anumit lucru. Doiul de cupe. Pentru unii poate să fie vorba despre un sfârșit brusc, o separare bruscă. Văd persoana asta foarte temătoare în legătură cu o relație sau temătoare în legătură cu colaborare. Poate persoana asta te anunță că a reușit să finalizeze ceva. Dar totuși vreau să văd și ce cu regele ăsta de monede, ce prin mintea lui. Multă apăsare pe regele ăsta de monede, deci omul ăsta are foarte multe lucruri pe cap, are foarte multe responsabilități, se simte epuizat. Pajul de cupe. Deci omul ăsta are gânduri de pace, doar că e ca și cum se simte în acest moment supra-solicitat, se simte depășit de situație, da? Și apelează la vorbe dulci, apelează la o invitație, apelează la
speranța sa. Uite, deci cu ultimele puteri, această persoană îți spune ceva, face ceva. 9 de monede, deci posibil aici să vi se propună fie un proiect din care vă ies bani, fie persoana aceasta să-ți propună ceva prin care să reușiți, să vă recăpătați încrederea unul în celălalt. Dar pentru alții, uite, cineva care e la limită, posibil, din punct de vedere financiar. Pentru că, uite, e o persoană foarte încăpățânată, cineva care nu renunță la bani sau cineva care nu renunță la un obiect, la ceva. Ia să vedem ce spune și tarotul meu în situația asta. Avem o bucurie mare. Și noutăți plăcute. Surpriza, uite, omul ăsta vine la tine cu ultimele puteri și îți dă o veste bună, care ți aduce multă bucurie, doar că vestea asta bună presupune și un sacrificiu din partea acestui bărbat. Mai vreau un mesaj. Și avem lacrimi și intrigi între femei. Deci poate să fie ceva ce are legătură și cu un conflict, cu o agitație puternică. Gelozie și ceartă. Că și cum bărbatul ăsta face ceva într-un moment de disperare, eu așa simt să vă transmit. Mai vreau un mesaj. Avem și o persoană vicleană. Poate omul ăsta vine și își deschide sufletul în fața ta și îți spune că trece prin niște momente complicate, că are probleme, fie la muncă, fie în planul personal. Hai să vedem totuși ce spune și acest oracol. Surpriza. Surpriza vine de la un suflet pereche, da? O conexiune puternică, niște bârfe, niște discuții importante, care, uite, avem o regină a întâlnirilor, care are legătură și cu niște oportunități, care are legătură și cu o întâlnire importantă. Poate cineva care îți spune despre o teamă pe care o are. Și avem un cadou, surpriză. Cineva care vine la tine atunci când te aștepți mai puțin. Wow, o nouă iubire, o nouă persoană. Poate să afli de cineva că a cunoscut o altă persoană sau pentru alții poate să fie chiar și o nouă iubire care apare. Doar că persoana asta încă este în suferință după o despărțire sau îi este teamă, da? Să nu fie respins sau este teamă să nu îi se închidă gura înainte să apuce să spună ceva. Și avem un bărbat tânăr sau un bărbat cu un aspect fizic mai tânăr, o persoană care conduce foarte mult, o persoană care face drumuri, o persoană aventurieră din fire. Cineva, uite, care a pus ochii pe tine de mult timp. Și poate pentru unii e ceva legat și de o petrecere. Hai să vedem ce spune acest oracol acum. Ok, și avem așa peștii, abundență, romantism. Deci eu cred aici că are legătură și cu un gest romantic pe care cineva îl face față de tine. Este un gest foarte frumos. Poate pentru unii, așa cum am spus, e ceva legat și de sfera financiară. Și apoi avem surpriză. Un mesaj surpriză. În legătură cu o călătorie. Da? Sau poate persoana asta este la drum de tine. Cineva care se mișcă greu, dar și când pornește din loc e mai complicat de oprit. Deci, surpriza, uite, sunt niște mesaje, niște vești care apar. În legătură cu niște provocări pe care cineva vrea să le depășească, legate de un inamic. Sau omul ăsta face un gest atât de nebunesc, doar poate scapă de inamic. Uite că avem o luptă pentru supraviețuire aici.
Ia să vedem. Ok. Și avem aici o persoană frustrată în relații, cineva care nu are încredere în sine, cineva care nu are încredere nici în ceilalți și mai avem aici pe cineva căruia, nu știu, parcă este teamă ca trecutul să nu se repete. A întâlni pe cineva nou, a planifica o întâlnire. Deci posibil ca acestui om fie să-i fie teamă să se întâlnească cu tine, fie acestui om să îi fie teamă să-ți propună o întâlnire. Sau să îi fie teamă să nu cunoști pe altcineva. Da? Uite, avem un cuțit înfipt în spate, o decepție, o separare, un atac șocant, o separare. Da, eu cred aici că e cineva care pur și simplu reacționează așa într-un mod foarte, foarte dur. Și avem casetă, deci niște evenimente care se repetă și o obsesie pe care omul ăsta o are în legătură cu o despărțire. Doar că aici ce văd eu sunt și niște lucruri care ies la lumină. Da, hai să vedem ce spune și acest oracol. Uite aici o carte, că știu că ar trebui să-mi cer iertare, dar orgoliul nu mă lasă. E și despre orgolii aici. Ia să vedem ce-ți va spune bărbatul ăsta. Inițial, posibil să fie ceva mai dur, să-ți spună că nu ai meritat dragostea mea, iar apoi să-ți spună că mi-ar plăcea să-mi pot lua cuvintele înapoi, adică e cineva care regretă ceea ce a spus. Și uite, e cineva care zice clar că nu îți poate spune tot adevărul. Și e cineva care se simte atras de tine, da? Și totuși vrea să lupte în continuare. Și speră ca într-o zi să fie iertat. Uite, își cere iertare. Și vrea să vorbiți. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.